Ok, deci salutare oameni buni. După cum vedeți, sunt pe o nouă mapă. Și dacă nu știați bine, cred că nu v-am spus. Însă vă voi spune acum că încep o nouă serie de Minecraft Survival. Și da. Videoul pe care eu l-am postat anterior, ei bine, nu s-a primit cum doream eu. Știți de ce? Fiindcă era totul negru. Da, și eram foarte dezamăgit, fiindcă cât acolo 20 de minute au fost pierdute deja. Da, așa că sper că acest videoclip să se primească cum se cade. Haideți să luăm acest coal pentru a ne face niște unelte mai dure. Ok. Așa. Așa. Ok. Super. Cum haideți să ne urcăm iarăși sus. Așa, niște puieți. Acum să ne mai facem încă așa. Facem o lopățică și ne mai facem 4 bețișoare și ne mai facem și un fel de foaie din ăsta. La fel și un furnal. Așa. Acum haideți să vedem unde ne vom așeza. Ok. Așa. Deci haideți să luăm și acest lemn. Apoi ne vom duce în mina aia. Însă stați puțin. Să pun și eu ceva sunet. Pentru că gen, da, nu e niciun sunet. Așa. Super, și haideți să ne punem iarăși pe full screen și să continuăm. Deci eu aici pare mi se am văzut. Ok, aici gheață, nimic interesant. Da, însă din păcate. Ok, aici văd că am găsit ceva. Însă stați. Ok, mai bine vreau să-mi pun de pe peaceful. N-aș vrea să mă atașe zombie. Ok, haideți să luăm și ironul acesta. Fiindcă efectiv am găsit iron. În primele 5 minute, pare mi se. Așa. O, iată și coal. Acum repede să ne facem torțe. Și să le punem în... Ok. Acum haideți să luăm absolut tot coalul ăsta. Pentru că avem nevoie de el. Foarte mult chiar. Așa. Iar, da, dacă mai doriți videoclipuri din această serie, să nu vă fie lene și să apăsați acolo like și subscribe. Fiindcă, după cum am spus eu și în alte videoclipuri, voi face face reveal atunci când vom ajunge la suma de 1000 de abonați. Așa că da, dați like.
și subscribe eu. La fel. Ok, haideți să... Așa. Așa, aici nimic. Ok, haideți să ne ducem iarăși aici. Așa, deci aici nu e nimic. Absolut nimic. Ok, aici la fel nimic. După cum văd, nici iron nu prea este. Însă, măcar am găsit coal. Și la fel, măcar ceva iron. Ok, hai să luăm asta. O. Am mai găsit coal. Așa văd că acolo s aud niște lilieci, însă liliecii din fericire nu le dau damage. Fiindcă cu toate că în realitate ne dau. Așa am înțeles eu. Ok, aici văd că am mai găsit doar o bucată de coal. Pe aici absolut nimic. Nici nu vreau să merg pe acolo. Iar aici ceva ciuperci și pe aici iarăși nimic. Ok, aici văd că tot mai este ceva. Oh! Nivelul 47 să fie lavă. Prima oară văd așa ceva. S-o sinucis în leleac. Bun. Haideți să luăm școlul ăsta. Văd că deja 40 de bucăți am strâns de coal. Haideți să luăm și pe asta. Un pic. Așa. Ok. Deci haide să punem aici stone ca să nu se întâmple vreo nenorocire. Ok, însă aș vrea să mai fac torție. Nu știu ce am spus eu lumânări. Ok. Văd că e destul de mare numai asta. Aici nu. Nu e nimic. Ok, aici văd că am mai găsit ceva iron. Deci sunt așa de puține bucăți. Bine. Bine, deci haideți să ieșim de aici. Nu că n-am ce face până când aici, că am luat iron, aveam până când. Ok, am mai găsit aici ceva iron. Voi poate nu vedeți, dar eu văd, așa că iau și ies afară. Bine, mai bine o eminam sus. Îl doresc cred ceva timp dacă îl scaut. Ok. Așa, deci haideți să mai facem încă 4 torțe și să le punem aici. Să-mi pun și asta ca să vedeți măcar despre ce e vorba. Hai deodată sus. Ok, văd că acolo este. Deci deja haideți să ne scoatem asta.
Aici văd ceva. Ok. Deja nu spune deja s-a făcut țara. Super. Bine. Acum haideți să mai luăm ceva lemn și să ne facem un alt post, dacă toți suntem aici singuri. Așa, haideți să luăm și din... copacul s-a deja intră până. Haideți să luăm și de aici. Și... da. Să ne facem și noi un adăpost sau ceva de genul. Ok, haideți să... Așa. Acum haideți să punem mai pe aici jos. Să scoatem astea. Și să începem construcția noastră. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Trei, ori. Așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, acum haideți. Da, stai. Așa. Pus. Așa. Acum haideți să punem și partea asta de jos. Așa, super. Însă aș vrea să măresc unii. Nu știu. Cu toate că n-am idei. Până când îl voi lăsa așa, cred că. Ok. Așa, haideți să luăm și de aici. Lemn. Așa. Și pe asta și cred că lemn ne va ajunge până când. Ok. Acum haideți să plecăm. Apoi la adăpostul nostru. Ok. Acum haideți să mărim cu un nivel. Să ne dăm cu capul de pod. Ok. Haideți să luăm din asta, am idee cum îi spune, dar cumva îi spune. Așa. Așa. Opa. Așa, dacă toți suntem aici sus pe acoperiș, haideți să punem și în partea asta de sus.
Oricum, da, nu prea știu ce poate o să fac în locul ăsta pustiu. La modul cel mai serios. Chiar nu am idee ce să fac. Și da, cred că aici se termină videoclipul, fiindcă nu am nicio idee ce mai pot eu să fac. Da, deci asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și nu uitați să lăsați un like și un subscribe și ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!